antichitate, latina era mijlocul principal de comunicare. Timp de câteva secole a avut loc o evoluție lentă care a schimbat așa de mult latina, încât în secolul VIII se poate vorbi despre apariția limbii române. Această limbă, cunoscută sub numele de latină medievală, a constituit limba bisericii și singura limbă de civilizație până în secolul XII. Româna a moștenit din limba latină mai mult de 2000 de cuvinte de bază. De unde izvorăște sufletul blând al omului? Băieți, aș spune că sufletul blând al omului izvorăște din izvorul de pământ și merge de limbă. Dar așa va și mai adăugat de educație, de înțelepciune. Cred că omul care este educat poate să spună cuvinte frumoase. Și aici izvorăște din limbă. Ce îi fără seama în lume? Graiul mamei de care ne aduci și seama de jos de care. De ce dumneavoastră îndrăgiți limba română? De ce este foarte cea mai frumoasă limbă pe care o putem să vorbim? A vorbi sănătos limba mamei este o datorie, una dintre cele patriotice. E mai sărac, mai bogat în comparație cu alte limbi graiul în care viețuim? Nu știu, eu nu număr cuvintele limbii, căci știu că le are îndeajuns, adică pe toate. Eu număr pe vorbitorii ei, pe îndrăgostiții de ea. Limba noastră, cum ea există obiectiv, toată lumea o va recunoaște de frumoasă și dulce. Limba și împreună cu ea mintea se curăță și se lămurește, căci numai o limbă în care cuvintele sunt împreunate cu un înțeles hotărât de veacuri este clară, și numai o cugetare care se servește de o asemenea limbă e limpede și cu temei. Limba este tezaurul cel mai prețios pe care îl moștenesc copiii de la părinți, depozitul cel mai sacru lăsat de generațiile trecute și care merită de a fi păstrat cu sfințenie de generațiile care îl primesc. Apărați tezaurul cel mai scump ce ați moștenit de la strămoși, limba, adică simbolul sacru al naționalității noastre.